Nu-ți lăsa mașina la îndemâna hoților. Acest mesaj are ca scop informarea populației cu privire la modalitățile de prevenire a furturilor de și din autoturisme și abordează unul dintre genurile de infracționalitate care au un aport important la situația operativă. În perioada ianuarie-aprilie 2015, la nivelul județului Sălaj au fost înregistrate 5 cazuri de furturi din autoturisme comise pe raza comunelor Bocșa, Borla, Sârmășac și Șamșud. În cele 4 situații, autorii au fost identificați, autoturismele au fost recuperate și predate păgubiților, iar în al cel de-al 5-lea caz există un cerc de suspecți și polițiști efectuează în continuare cercetări pentru identificarea autorilor și recuperarea prejudiciului. Facem precizarea că în cele 4 cazuri, conducătorii auto fie au lăsat autoturismele neasigurate, fie au lăsat cheile în interiorul autoturismului. Având în vedere situația creată și pentru a nu deveni victima unui astfel de eveniment, Inspectoratul de Poliție Județean Sălaj vă adresează câteva recomandări preventive astfel. La coborârea din autoturism, scoateți cheia din contact chiar dacă veți lipsi pentru un timp foarte scurt. Furtul unui autoturism cu cheile lăsate în contact durează doar câteva secunde. Dacă obișnuiți să parcați autoturismul în curte, garaj sau în apropierea locuinței, indiferent de momentul zilei, nu lăsați cheile în contact, chiar dacă coborâți pentru deschiderea porților. Anunțați imediat poliția dacă v-au dispărut plăcuțele cu numărul de înmatriculare ale vehiculului. La autoturismele prevăzute din fabricație cu sisteme electronice de siguranță, este recomandat să montați un sistem alternativ care să blocheze funcționarea autoturismului. Acest sistem suplimentar nu trebuie controlat de computerul de bord. În situația în care ați devenit victima unui furt auto, iar autorii v-au contactat cu propunerea de a plăti o sumă de bani în schimbul recuperării, nu vă angajați în acest schimb pe cont propriu. În caz contrar, riscați atât pierderea banilor, cât și să nu recuperați autoturismul. Apelați cu încredere la serviciul 112. Așadar, fiți precauți, hoții nu dorm!